Vai de capul lor. Dacă la vârsta asta copiii vor înțelege ce zic eu aici. Bun. Hai să fim comozi, să fim confortabili. Mă vedeți? Ești, dacă nu mă vedeți, n-ați pierdut nimic. Bun. E un subiect foarte interesant. Am căutat cel mai interesant subiect și n-am putut să găsesc efectiv ceva mai interesant decât asta. Drept care este o poveste despre mine. M-am născut în anul 1965 și vreme de 13 ani n-am făcut absolut nimic deosebit. Până când într-o zi, în vara anului 1978, mi-am făcut primul selfie. Vă rog să fiți foarte atenți. Repet. Nu, și mă ridic și în picioare. De fapt, de asta m-am așezat jos, ca să vedeți cum mă ridic în picioare. Direct, da, știu. Mai am puțin, 59, adică... Cât mai ține asta? Deci încă o dată. În 1978 mi-am făcut primul selfie. Eu mie cu mâna mea mi l-am făcut. Mare atenție. Și mi-a plăcut foarte mult. Așa că am început să-mi fac câte un selfie pe zi. Pe la 15-16 ani, chiar 2-3 pe zi. Ce vrem, ce vrem. Și mi-am făcut selfie 4 ani jumate. De-abia la 17 ani jumate am reușit să fac prima fotografie cu o femeie. E clar până aici? Cine n-a aplaudat să întrebe... Bun. Încerc să merg mai departe. Bun. Am făcut o fotografie cu o colegă de clasă. Nu-i spun numele, Roxana o chema, nu contează, au trecut nu știu câți ani, dar și crimele se prescriu, deci chiar nu mai contează. Care era moartă după fotografie, era ninfotografomană, nu știu exact cum se numește, și se fotografiase cu tot liceul. Eu mai lipseam, că nu că, na, și chiar așa cu fața asta a zis, hai mă să-l fotografiez și pe ăsta pentru palmares. Am dus-o acasă când erau ai mei plecați la țară și am fotografiat-o, a fost un dezastru. În apărarea mea aș vrea să spun că eu n-aveam informația necesară, nu că n-aveam internet. N-aveam nici casete video, nici reviste n-aveam. Știți ce aveam? Un singur material. Deci eu mi-am făcut selfie 4 ani jumate după un ambalaj de la niște ciorapi de dama Adesgo. Ăștia mai bătrâni poate știu, da? Băi, deci era o domnișoară, nu era toată, doar picioarele erau absolut superbe. Să-i dea Dumnezeu sănătate sau Dumnezeu să o ierte după caz, că nu știu ce s-a întâmplat cu ea. A ajutat generații întregi de adolescenți pe vremea lui Ceaușescu. Problema era că fotografia se termina aici, înțelegeți? Eu de aici în sus habar n-am cum arată, habar n-aveam, cum... Nu știam, da? Adolescenții, preadolescenții din ziua de azi, da? Intră pe internet, sunt site-uri specializate în fotografie și acolo văd foarte clar. Un nene o fotografiază pe o tanti. Mă rog, asta e basic, sunt tot felul de variante. O tanti cu 2 neni, un nene cu 2 tanti, o tanti cu un cățeluș, în fine. Ziceți mersi că n-am zis cald, da? Vă rog foarte. Bun. Ok, deci varianta de bază e un nene cu o tanti, da? Acum, nenea are un aparat de fotografiat și tanti are un peisaj. Și nenea îi fotografiază peisajul. Aparatul de fotografiat, știți cum arată, apare în diverse forme și culori. Mă rog, forme nu, forma e cam aceeași. Diferă, despre mărime să nu vorbim, că noi sunt frustrat. Dar culoarea, sunt tot felul de culori și în topul culorilor este negru, care, deși este o non-culoare, este cel mai tare. Bun. Acum, peisajul, pentru cei mai bătrâni, care au uitat cum arată, da? Să ne amintim împreună, din ce mai aduc aminte și eu, de la exterior spre interior, da? Sunt 2 dune de nisip, mai mari așa se și numesc dunele mari. Pe urmă, spre interior sunt 2 dune mai mici, așa se și numesc dunele mici. Și la interior e o vale în care curge un pârâiaș. Dacă nu curge niciun pârâiaș, nu vă apucați de fotografiat. Da? Deci, fotografiatul fără pârâiaș e ca statul la soare fără protecție solară. Se ia pielea de pe tine. În fine, nu, e rău. Deci, vă rog, nu. Bun. Ok. Deci, unde eram?
Aplaudați că se ia pielea. În fine. Deci nu fotografiați fără toiaș, mai bine vă faceți un selfie. Bun. Acum, deci ați da, Dunele, Marmici, Valea, Toreiașul, neapărat Toreiașul, insist. Și deasupra voi este o moviliță. Acum, raportat la moviliță, bărbații se împart în 3 categorii. Prima categorie este formată din cei care habar n-au că movilița există. A doua categorie este formată din cei care știu că movilița există, dar nu știu unde e. Și a treia categorie este formată din cei care știu că movilița există, știu unde e, dar nu știu ce să facă cu ea. Bun. Îmi cer eu scuze, doamnele, în numele nostru al tuturor. Bun. Și deasupra moviliței e un pâlc de copăcei. Pentru cei mai tineri. Voi asta credeți? Nu că e un... Nu, asta și e acum, un pâlc de copăcei. Eu am fotografiat-o pe Roxana în 1982. Băi, ăștia mai tineri, știți cum era pâlcul de copăcei în 82? Era junglă, tătuțule. Da, erau arbori, arbuști, liane, maimuțe care săreau de pe o liană pe alta. Undeva pe fundal se auzea Tarzan. Deci, ca să ajungi în vale, trebuia să intri cu maceta, trebuia să... În fine. M-a ajutat și Roxana și a dat în fine. Am ajuns, mă rog, nu vă spun că n-am ajuns în vale, am ajuns dincolo în tunel, că era în tunel. În fine, am ajuns până la urmă în vale și a fost un dezastru, așa cum vă spuneam. Cred că de acolo expresia poze la minut, pentru că într-un minut era... Exagerez, nu, n-a fost un minut. Știți cât de rapid a fost? A fost așa. Eu credeam că urmează să încep, dar de fapt terminasem de mult. Atât de rapid a fost. Și acum, pentru cine n-a înțeles, v-am povestit cum am făcut eu prima dată sex cu o femeie, da? Sper că a fost clar pentru cei care... Da. Și a fost atât de rău, încât o vreme am preferat să fac sex cu mine. Sexul cu mine era mult mai bun decât sexul cu ea. Și cred că asta s-a întâmplat la USR, că trebuie să vorbim măcar despre un partid. Despre restul știți, da? Toți. Asta s-a întâmplat la USR. S-a uitat pe spectrul politic, așa ăștia, s-a uitat în stânga, s-a uitat în dreapta și au zis, bă, e cineva pe aici care ne poate fotografia mai bine decât ne fotografiem noi pe noi? Nu, bă, păi hai mă să ne fotografiem singuri. Și asta au făcut, din păcate. Din păcate pentru această țară, da? E trist.